Deci după ce am pus tot laptele, încercăm să amestecăm bine această compoziție și vom adăuga ouăle. Deci eu am separat, am pus aici, am pus 10 ouă, mai vă spun o dată, am separat gălbenușurile de albușuri. După ce amestecăm bine cu laptele și drojdia, vom pune gălbenușul și vom amesteca în continuu. Cam așa arată până acum compoziția mea. Vom amesteca bine în continuare. Eu acum folosesc mâna ca să amestec bine compoziția. După care trecem la ulei și vom pune iarăși ulei treptat, treptat, până îl vom termina pe tot și vom amesteca. Eu am început să pun ulei, voi amesteca în continuare și voi mai adăuga ulei. Până acum eu am pus și uleiul, dar abia l-am terminat de pus. Încet, încet voi amesteca. Cam o jumătate de oră ar trebui bine amestecat acest aluat, dar trebuie un pic mai energetic, să spun așa, trebuie amestecat. Dacă vreți să-l și bateți, n-am nicio problemă, dar nu e chiar neapărat nevoie. Dar să nu uitați, albușurile nu le-am pus aici, le vom păstra pentru a face compoziția cu care vom umple cozonaci. Haideți să-l amestec și vă voi arăta rezultatul final peste o jumătate de oră. Mai am de amestecat cam un sfert de oră. Nu știu de ce, în realitate este mai galben aluatul meu, dar pe cameră nu se vede atât de galben. Am folosit și ouă de țară. După cum vedeți, nu se lipește de lighean, deci sunt pe drumul cel bun. Mai avem de amestecat încă un sfert de oră și revenim. Cam așa arată aluatul meu după ce l-am amestecat bine timp de o jumătate de oră. V-am zis, nu știu de ce nu se vede chiar atât de galben pe cât este. Acum va trebui să-l lăsăm la dospit timp de o oră. Îl acoperim cu un prosop curat de bucătărie sau cu... Eu, de exemplu, mai pun hârtiile de la făină. Le rup și le pun cu interiorul peste aluat. Și să-l lăsăm la un loc ferit de curent. Da? Un loc unde este cald. Dacă facem mâncare undeva sus, pe un frigider, pe ceva, acolo este mai cald. Între timp vom face și compoziția, dar nu chiar de acum, pentru că se va lăsa aproape să crească aluatul. Să zic, după vreo 45 de minute ne apucăm și de compoziția pentru umplutură. Așa că să lăsăm adospit și ne vom reîntâlni. Deci, acum vom bate albușurile spumă am pus un praf de sare în albușuri și le lăsăm să facă spumă. Când s-a făcut spumă, vom adăuga 2 pliculețe de zahăr vanilat, zahărul care ne-a rămas cele 200 de grame, adăugăm esența de rom, vanilie, ce avem, cacao și nuca zdrobită. Dar mai întâi lăsăm să facă spumă și după adăugăm restul ingredientelor cu o spatulă încet ca să nu se lase chiar foarte mult spumă. Haideți să vedem. După ce am bătut albușurile spumă, vom pune pliculețele de zahăr vanilinat și cele 200 de grame de zahăr și vom amesteca până spuma va deveni lucioasă și foarte tare. Deci spuma noastră arată cam așa. Vom scoate mixerul și vom adăuga cacao și nuca, cum să zic, mărunțită, zdrobită fiecare. Eu am zdrobit-o cu ciocanul de la șnițele. Deci haideți să scoatem mixerul și să adăugăm restul ingredientelor pe care le vom amesteca cu o lingură de lemn încet. Deci cam așa arată compoziția mea pentru umplutură. Acum să aducem și aluatul să vedem cât a crescut într-o oră. Așa arată aluatul meu de cozonac. Pe acesta va trebui să-l împărțim în 4 părți egale. Și după aceea fiecare parte o vom împărți pe jumătate, o vom face pe jumătate, ca să putem să le umplem și să le împletim.
dar vă voi arăta cum facem. Mai întâi să împărțim alatul în 4 părți egale. Înainte de toate, în tăvi vom pune hârtie de copt și le vom da deoparte ca să putem modela alatul. Vom pune făină. După fiecare bucățică, deci din cele 4 care le-am făcut, o vom mai împărți pe jumătate și vom lua o bucățică și o vom întinde bine, o vom umple cu compoziție și o vom împleti cu cealaltă jumătate, care vom face același lucru, după le punem în tăvi. După ce le punem în tăvi deja făcute, ele mai trebuie să mai stea la dospit încă o oră. Foaia, punem compoziția și începem și rulăm, facem așa, ca o ruladă. După ce le-am rulat pe amândouă, va trebui să le lipim bine la capete. Eu nu prea pot acum să fac o mână. Haideți să fac și vă voi arăta. Cam așa arată. Le-am împletit, le-am luat împreună și le-am pus în forma pentru cozonac. La fel vom face cu toate. De asemenea, putem pe masa de lucru să punem și ulei în loc de făină, fiecare cum dorește. Eu până acum am făcut ulei, sincer, și am să încerc și cu făină. Dar în forma asta va trebui să mai stea la dospit încă o oră. După vom bate un ou și vom unge cozonacii și vom pune zahăr pe ei. Haideți să-i terminăm pe toți să vă arăt cum sunt. Arată cozonacii mei, i-am dat cu ou și cu zahăr pe deasupra. Acum îi vom mai lăsa la dospit cam o oră. Cuptorul îl încălzim aproape când sunt gata cozonacii crescuți și vom lăsa cozonacii la 180 de grade timp de 45 de minute. Așa arată cozonacul meu, pare destul de pufos. Numai că eu l-am tăiat cât este cald. Trebuie lăsat să se răcească și este numai bun de mâncat. Puteți să-l faceți cu rahat, cu stafide, cu ce doriți. Vă doresc poftă bună!